Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea. Avem aici niște mesaje pozitive. La baza pachetului avem o reușită. Un bărbat cu părul deschis la culoare, cu haină de stat. Deci aici eu văd o bucurie pentru tine. Este o bucurie care fie ține de bani, fie este o bucurie care ține de sufletul tău. Văd de asemenea că acest bărbat ar putea avea un rol foarte important în această reușită a ta. Ce mai văd aici foarte clar e faptul că te afli într-o etapă în care lucrurile încep să se manifeste din ce în ce mai bine. Posibil să fii într-o perioadă în care ai succes, o perioadă în care ai responsabilități, lucrurile îți ies așa cum îți dorești. Pentru tine avem o surpriză plăcută și un drum cu bucurie. Deci, pentru tine aici, uite, poate ai de făcut un drum și la drumul ăsta ai parte de o bucurie. De asemenea, poți să aștepți pe cineva să-ți vină în vizită și la fel văd eu o bucurie, văd eu o eliberare, o bucurie foarte mare pentru sufletul tău. Hai să vedem despre ce este vorba. Deci o surpriză plăcută. Poate e ceva legat și de dragoste pentru unii dintre voi. 3 de spade. Da, deci e o surpriză plăcută în legătură cu o dezamăgire, în legătură cu o persoană care are inima frântă. Poate este ceva legat și de o persoană care gândește prea mult și care își frânge inima cu propriile gânduri, că e posibil și asta. Surpriză plăcută în legătură cu o dezamăgire pe care ai avut-o sau pe care poate acum o ai în suflet și când colo apare vestea cea mare. Mai vreau o carte. Ei, avem un rege de spade. Se explică o legătură cu o zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Aici poate avea legătură cu un personaj mai dificil. Poate să fie vorba despre un bărbat mai dur, poate un bărbat mai mare de vârstă sau un bărbat cu experiență mare de viață. Este un bărbat mai singuratic din fire, cineva căruia îi place să-și facă tot felul de planuri, de strategii. Cineva care parcă a stat până acum singur sau singură. Poate un astfel de bărbat îți face o surpriză plăcută. Posibil și asta. Hai să vedem. Roata destinului. Frumos. Deci, un drum cu bucurie. Un drum cu bucurie destinat. Un drum în care tu ai noroc, ai parte de bucurie, ai parte de relaxare. Poate să fie vorba și despre un noroc mare pe care l-ai la acest drum. E ca și cum se învârte roata. Puterea, o legătură cu zodia Leu pentru tine. O provocare care poate să apară. Dar poate să fie și că reușești să depășești cu brio un obstacol pentru tine. Poate pentru unii să fie și o perioadă ușor mai aglomerată, o perioadă ușor mai complicată. Însă, repet, rezolvările apar fără dar și poate pentru voi. Mai vreau o carte. Pentru tine. Asul de spade și 8 de bâte. Deci e o victorie foarte rapidă. O bucurie, un adevăr. Hai să vedem pentru casa ta. Avem o femeie blondă cu ochii deschiși la culoare. Deci pentru casa ta văd o femeie care fie ți intră în casă, fie este vorba despre o femeie care are un rol important în casa ta, în sufletul tău. Poate, bineînțeles, să fie vorba și despre o prietenă care are un rol important sau despre cineva din familia ta. Pentru bărbați, văd că o astfel de femeie are un rol foarte mare în acest moment. Hai să vedem despre ce este vorba. Hai să vedem pentru casa ta. Și avem regina de cupe, cavalerul de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Persoana aceasta îți poate face o invitație, da? Poate, uite,
Poate să afli despre prietena asta, despre persoana asta, că fie se îndrăgostește, fie cunoaște pe cineva. Pentru alții poate să fie vorba și despre faptul că, uite, mai ales dacă ești bărbat, poți să cunoști o astfel de femeie sau îți poate face o invitație la dragoste. Cineva care cumva vrea pace, vrea liniște. Îți poate spune niște secrete importante persoana asta. Temperanța, o legătură cu un săgetător. Deci pentru casa ta eu văd liniște și pace, dar repet, prin intermediul acestei femei. Mai vreau o carte. Asul de cupe. Deci e o veste de pace, de liniște. Se așterne pacea și liniștea în casa ta, în familia ta. Și avem 9 de monede. Deci e ceva legat de bani, de abundență, de stabilitate. În curând, avem așa vorbe de la un bărbat blond cu ochii deschiși la culoare. Da? Deci niște vorbe pe care le primești, fie de la un bărbat mai tânăr, fie este vorba despre o persoană cu un aspect fizic mai tânăr. De asemenea, poate să fie vorba despre o persoană mai sensibilă aici, care îți dă niște vești. Hai să vedem. Pentru tine, în curând. Da? Ei, omul ăsta îți poate spune niște secrete. Bărbatul acesta îți poate spune niște secrete, niște informații care te vor ajuta. Poate să fie și o discuție în secret pe care o ai cu persoana asta. Adică omul ăsta poate să spună, uite, hai mai încoace ca să-ți spun ceva, adică nu în văzul lumii. Poate e cineva care e curios de dragostea ta, în curând. Mai vreau o carte. Trei de cupe, 4 de cupe. E o persoană care, nu știu, n-are chef să petreacă, n-are chef să se bucure. Aici, ce văd eu foarte intens, e ca un fel de petrecere, da? Revelație, invitație la petrecere, invitație într-un moment, nu știu, să vă simțiți bine, să beți o cafea, dar totuși văd o persoană supărată, obosită, cineva care refuză, cineva care renunță, cineva care s-a plictisit, cineva care nu mai vrea un anumit lucru. Și uite, iar avem acest 9 de monede. În viitor, gelozie. În viitor, o persoană geloasă, dragilor, aici. O persoană fie geloasă pe tine, fie tu ai parte de gelosie, deci tu ești persoana geloasă. Cineva care are niște discuții aici. 10 de spade în viitor. Gelozia asta poate să ducă la un sfârșit. Sfârșitul unei relații. Cineva care e dispus să închidă o relație. Mai vreau o carte. În viitor. Uite, avem 4 de spade, spânzuratul. Deci o legătură cu zodia pești. Posibil să fie vorba despre o persoană geloasă. Tocmai pentru ideea că nu comunici, da? Tocmai pentru o pauză care s-a așternut în relația asta, în situația asta. Avem regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci în viitor văd aici și o legătură cu o persoană rece, detașată. Este vorba despre o persoană care are de luat niște decizii la rece. Este vorba despre o persoană care ridică sabia. Acum, dacă tu ești femeie, e posibil să reacționezi foarte dur, da? În legătură cu gelozia asta, în legătură cu modalitatea prin care persoana asta reacționează. Că, uite, e un împărat cam obsedat aici, da? În legătură cu un drum. Ce nu știi tu, o femeie brunetă cu ochii căprui, care pregătește ceva, care se gândește la tine, este o femeie care, știu eu, poate te respectă, este o femeie care pregătește poate ceva în spatele tău. Hai să vedem. O femeie brunetă cu ochii închiși la culoare.
Ce nu știi tu despre femeia asta? Pajul de spade, pajul de cupe. Femeia asta e foarte curioasă, vrea să știe multe despre tine, despre relația ta, despre viața ta. Poate să fie și o femeie care are 2 copii sau o femeie care este într-o etapă de noi începuturi. Da? Poate persoana asta a trecut prin niște momente complicate și acum cumva o ia de la zero. Nouă de bâte. Acestei femei este teamă. Da? Deci este o femeie căreia este teamă. Poate femeia asta de asemenea se simte obosită, poate își face tot felul de gânduri, nu știe ce să creadă, nu știe ce să facă. Marele preot, o legătură cu zodia Taur. Poate să fie vorba despre o femeie care te respectă foarte mult sau o femeie care ține foarte mult la anumite principii, mai poate să fie. Dar, repet, e o femeie foarte temătoare, ceea ce văd eu aici. Mai vreau o carte. Doi de spade. Na, femeia asta tace și analizează, tace și poate învață, nu știu, analizează o situație foarte profundă. Hai să vedem totuși ce spune și acest oracol. Ce nu știi tu despre persoana asta? Persoana asta are alături un bărbat stabil financiar și avem o persoană cu uniformă sau o persoană oficială. Poate femeia asta, nu știu, are putere mare, femeia asta organizează multe, femeia asta e undeva suspusă. Dacă tu ești femeie și te regăsești în descriere, poate e un moment în care cineva din jurul tău te respectă, te vede ca fiind undeva suspusă. Și avem căsătorie. Deci poate, pentru unii, poate să fie o prietenă care vrea să vă facă cunoștință cu cineva. Și poate încă nu vă spune. Mai vreau o carte. Cineva care are de ales un drum. Da? Și de asemenea ce văd e că persoana asta se pregătește de o schimbare. Pe neașteptate, un bărbat blond cu ochii închiși la culoare, da? Pe neașteptate un bărbat aici mai matur, văd eu, care îți poate da o veste, este o veste importantă, care zic eu că ți aduce bucurie. Poate să fie și un bărbat pe de o parte mai blând, pe de altă parte mai dominator. Hai să vedem despre ce este vorba. Ia să vedem. Pe neașteptate. Ce cu omul ăsta? Îndrăgostiții, îndrăgostiții și cavalerul de spade. O legătură cu zodia Gemeni avem aici. Cavalerul de spade. Deci, pe neașteptate, persoana asta poate să spună niște vorbe, cum să zic eu, vorbe bune, dar cumva foarte dure, da? Cineva își dorește aici să se apropie de tine, cineva își dorește brusc, vine către tine și îți spune, uite, îmi place de tine. Sau cineva care reacționează așa într-un mod mai dur. Dar e în legătură cu dragostea. Eu văd un personaj foarte hotărât, uite. Cineva care e obsedat aici să-și facă dreptate. Poate cineva care are probleme cu legea, în alte cazuri. Da, pe neașteptate, uite, avem steaua și turnul, o legătură cu zodia Vărsători. Pe neașteptate, persoana asta să știi că îți poate face o dezvăluire, poate reacționa. Da? E ca și cum te vede și deodată începe să vorbească și nu se mai oprește. Niște dezvăluiri pe care persoana asta ți le face. Pot fi și niște mesaje care vin pe zona de online pentru unii dintre voi. Dar eu așa văd că sunt ca niște măști care cad jos de pe față. E o persoană pe care poate ai ținut-o la distanță până acum. Ia să vedem. Pe neașteptate. Ce-i cu omul ăsta? Un personaj respectabil,
cineva, uite, care trece prin niște schimbări mari în viața sa. Da? Persoana asta poate să apară și de asemenea poate determina, da, schimbări mari. Sau omul ăsta îți dă o veste trăsnet, e o veste legată de un sfârșit. O schimbare, bani, văd aici. Și din nou îmi apare ideea de schimbare. Și pe neașteptate. Poate e cineva care face drumuri. Ce o să te mire în toată povestea asta? O dragoste mincinoasă. A venit și moda. Da? Ce o să te mire e o dragoste mincinoasă. Cineva care minte. Cineva care a promis ceva și nu face. Ia să vedem. Ce o să te mire? Faetonul, o legătură cu zodia Rac, deci cineva care face un drum undeva. Sau o persoană care e dornică aici să se războiască, da? Să acționeze, cu toate că se știe vinovat sau vinovată. Avem un 3 de monede, da? Deci cineva care, nu știu, fie e într-un triunghi amoros, fie este vorba despre o persoană care e foarte mult influențată. Ce o să te mire? Cavalerul de bâte și 3 de monede. Da, deci ce o să te mire aici? Aici cineva care mai mult își dorește distracție sau cineva care mai mult își dorește să trăiască momentul. Este o persoană plimbăreață din fire, deci cineva care se plimbă mult. Avem judecata, moartea și asul de bâte. Poate cineva care îți recunoaște o greșeală pe care a făcut-o. Că uite, avem 6 de bâte, 5 de bâte. Ei, cineva care, uite, se luptă aici, parcă are concurență. Acestui om îi place să se joace, nu știu, îi place să domine, dar nu e o persoană serioasă. Ia să vedem ce spune și acest tarot. Ce o să te mire? Un mesaj cu dragostea asta mincinoasă, un mesaj cu mare noroc și o doamnă privilegiată. Poate e un mesaj pe care îl primești de la o femeie suspusă, care te luminează, sau dacă tu ești o femeie respectată în general, în familia ta, în cercul tău de prieteni, să ești o femeie care te respecti pe tine în primul rând, aici eu văd, uite, că e un noroc pe care poți să-l ai. Afli ceva, se întâmplă ceva și atunci îți dai seama de probleme. Orizonturi distante, da? Deci, parcă sunteți aici în lumi diferite. Poate să fie ceva legat de o călătorie îndepărtată sau de cineva din depărtare. Și avem o schimbare bruscă sau o îmbogățire bruscă. Unii, poate știu eu, aflați de cineva că trece prin niște schimbări mari din punct de vedere financiar și persoana aia se și schimbă la 180 de grade. Bun. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.